Anul trecut ați primit o mostră de turborât. Vă rog să ne spuneți ce eficiență a avut acest produs și cum ați văzut diferența. L-am aplicat la o plantație nouă de leilandii și mi-a ajuns la aproximativ 30% din materialul plantat. Da. Și acum, în toamnă, am observat o diferență foarte mare între exemplarele care au fost tratate cu turborut și celelalte. Celelalte au cam stagnat toată vara, n-au dat frunze noi, tot cam cum au fost plantate și acum au o culoare gălbuie. Iar cele care au primit turborut sunt mult mai dezvoltate, se vede că și sunt verde închis, sănătos. Au făcut ramuri. Creșteri vegetative. Da. Bun. Recomandați turborul să se folosească? Recomand și acum o să și cumpăr să le dau la toți. Bun. Vă mulțumim pentru că împărtășiți experiența aceasta cu ceilalți clienți ai noștri și vă așteptăm în continuare să fiți clientul nostru. Și eu vă mulțumesc.